Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să jucăm din nou Standoff 2. O să jucăm pe Sandstone public. O să mă bag la teroriști, cred. O sper să câștigăm meciul ăsta. Cred, la public am mai jucat odată și am văzut că sunt foarte buni ăștia și mai ales public Sandstone. Și nu uitați să lăsați un like, un subscribe. Și acum așteptăm să se încarce și după aia mare împușcături ce dăm aici. Hai. Deocamdată am un skin epic pe 90. Mai aveam un skin, dar nu știu pe ce era. Intrăm în meci. Uite, n-am avut concentrul la teroriști. Luăm pistol, luăm grenadă și luăm atacuți. Atac, la atac. Bă, what? Ce lag am. Am foarte mult lag. Nu știu de ce. E bine și pentru mine că am lag. Cum mă mișc așa și îmi dă, lor le dă în reluare. Deci... Bomb is the planted. Imbecil. De fapt, nu cred că e sigur unde. Du-te, bă, de aici. Be. Hai, papucilor, dați înainte. Am omorât numai unul. Wow. Meciul ăsta e cu armă, deci se poate câștigăm. Poate. Bine spus, poate. Vreau pământul timp. Să vedem cum joacă de roliști. Uite, pot să mă duc pe... Vorbesc serios. Pe mine asta. What? Bă, ați văzut? I-am tras și nu i-a dat damage. What? În fine. 2. Mă scuzați că am pus pauză. Acum... Da, băi! Am ping 372. Da, se pare că au o să câștigi teroriștii. O să jucăm numai un meci, că de aia. Că. Bă, ce lag am, cam lag de aia. Uite. Awesome. Sper că nu mai am lag.
Am 565 ping. What? În fine, sper să nu mai am atât lag. Am 994. 114. 925. Deci, practic, degeaba mai merg. Faza e că dacă am lag, nu am cum să trag, că nu-i văd pe ăștia. Flashbang. Și acum sigur o să mă duc înapoi la flash. Fix ce-am spus. What? Oops. Da. Mai avem un meci, mai avem. Un singur meci. Da. Episodul ăsta să fie cam scurt. 6 minute, e cam puțin. Dacă sunt. Nu mai vin să stai în locul ăsta. Am reușit să fac un kill. Și m-am omorât. Wow. Un kill și omor. Am un kill și omor, îi scot. Cincizeci. 5, 10. Și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Mihai. Pa, pa!